efectiv am dominat custom-ul King Daniel Berea. Acum sunt în match în custom-ul lui King Daniel și voi juca și voi încerca să dau un nume. Am jucat puțin, am spus că filmez de când sunt mai puțin player ca să nu vă las cam un gameplay. Uitați să vă uitați. Să luați acum pe final endgame-ul. Partea mai interesantă din match. Este cea mai interesantă parte pentru un match de custom. Am făcut 6 kill-uri. Puțin mai bun. Am și plecat. Da, nu cred că mai e așa bun. Am și plecat imediat, dar puțin să ne bată cu timp imediat să plece fricos. Acum ideea e să văd pe ceilalți. Uite, acolo era unul, cred că asta Daniel pe mine. Dacă mai se uită acum. A oprit live-ul. Nu știu dacă ați văzut și voi, dar a pus live-ul pe telefon. Dar l-a închis, după ce a murit. După ce a murit l-a închis. Iar eu acum viu la custom și cam domin momentan. Și am văzut că cam mulți au încercat-o cu mine, dar nu prea au reușit. Match. După partea asta. De pe erou nervos, care a și plecat. Știe și el că... Vreau să ne batem acum? A plecat și vreau să ne batem? Ok, nu știu ce are acest player. Da, nu cred că pe ce făcea el mai de adică what the fuck. Iau ăsta și las aici. Și ne facem caiul. Normal, sfârșit. Unde a tras? Tras să nu pus sniper. Acum ideea e să și-l văd, că dacă nu-l văd... De acolo. Ia uitați-l. Acolo sus. De acolo mi-a tras. Păi sunt protejat, atunci pot să mă uit pe partea aceasta. Protejat acelui player. E rău că ăla are haiul și nu l-am eu. Ia uite. Era și de depărtare mare, plus că reflexia nici nu prea are țintă prea bună. Tragi mai bine de la apropiere cu el, cât de la distanță. Uite pe acela. Și știu. Interesant. Bun. Asta e bun. E numai așa fricos cum era. Aici era mult mai fricos. Adică m-am disperat și a și plecat înainte. Mă văd că vrea să facă. Mai asta dacă folosește și ciocan. What the fuck? Unde e copilul? Acolo. Mai bine, de fapt, cred că mai bine mă duc jos. Așa. Aici. Pe aici și mai uitați de pe aici. Mai trebuie plus. Trebuie mai metru de fapt. Trebuie metru mie. Deci e destul de greu să-i mergi. Nici n-ai ca să zici
Da, copilul ăsta chiar are ceva cu mine acum. E serios. Deci copilul acum chiar are ceva cu mine. N-a vrut. Nu, hai de mine. Te băga la box. 2 secunde că te băga la box. Deci ce player ești? Na, și ai plecat. Adică vii pe mine, te dai mare, vii pe mine și după aia pe vere. Ce player ești? Nu zice așa, vere. Ce ești tu? No way. Cred că o să zică de mine cam. Cred că o să zică de mine cam. Acum nu mă radu. Bă, dacă mi-am tras. Cred că. Să zică ceva cu Dania. Da, băieți, n-am. El e low și după ăsta de realitate. Totuși, altceva. Ale s-au ticat acum puțin, de acum mi-am tras. Ia fac și cu celălalt. Ăsta. Ăla și dăm și pe ăsta. Ok. E bine, vă rog. Înțeleg. Wow. Ăsta e la cu fucking... Ăsta e beatul cu ciocanul. Nu ulvere. Și vrea să ne bată. Când el pleacă la 2 secunde, dacă îi dat un damage, că e vrea să ne bate. Acum așa pot să duc ca bowl. Ca să mai luăm pe ăsta. Aici. Așa, nu vreau și pe care acum. Stilul ăsta vrea să-mi depuși. Hai copil. Ți-am dat deja ceva damage și acum ce faci? Și acum aici. Oh, fuck. Verici. Bă, momentan îl cam domin. Hai să vedem dacă dăm acasă, nu da. Wow. N-ați spus. Și aia că știu ceva. Interesant, foarte tare, foarte șmecher, vere. Tare. Ok, hai. No way, vere, că am dat. Domin, efectiv am dominat. Am dominat casa lui King Daniel, vere. Deci am dominat casa lui King Daniel. Un like și subscribe și m-am. Pa, pa.